Salut, frații mei, și bine ați venit pe canalul meu. Eu sunt Buggy și în acest videoclip o să ne jucăm Critical Strike, așa că fiți cu noi până la capăt. Am observat acum de curând că a băgat Underworld Ops, adică un event care mai durează încă 20 de zile. Dar noi o să jucăm oricum toate minigame-urile, așa că înainte să începem dați like, subscribe și toate cele dacă nu v-ați abonat încă. Așa că haide, fraților, mai întâi să ne luăm de la Arsenal niște armură. Hai, aici 100 de tuburi, ne-ați de 100 de grenade. Sunt forța. Da, avem, dar nu am mai luat niște grenade de ușor. Băgăm aici 130 de grenade, ce să mai... Bă, astea sunt bune, dar na, timp deathmatch pentru început. Doar o 20 secunde se va încarca prostia. Oricum, scrieți voi în comentarii ce jocuri să ne jucăm, să prezentăm, dacă e băgăm și bani în jocuri, dar mai întâi să vă văd pe voi, dragii mei, cum vă zbateți acolo în secțiunea de comentarii, știți? Chernobyl, bine, mă! Băgăm aici mitraliera, ce să mai... Pentru cei care nu știu jocul, este un joc de atac, e legat de doar de arme, violență, e 15 ani plus, dar mă rog, nu înțeleg mare schema de ce în afară că îi scoate sângele din vene, efectiv, dacă îl orești pe unul. Așa că ne punem acaul. Hai să vedem. Noi suntem ăia buni, cum s-ar spune. După ce... Uite, mă! Am aruncat acolo grenada, dar cam de pomană, ce pot să spun. Uite la băi! Așa. Cam dat ăsta e cam prost, sincer, adică nu pot să zici că nu este prost. M-am pus pe fi. Dă încolo, frate. Așa. Bine, mă. În sfârșit, ne băgăm și noi pe forță. Știi că mi-am jucat acum o lună, dar eram cam nopții. Și vreau să mai filmez și aici pe ăsta, dacă poate prinde. Deci, dacă v-a plăcut, dați și voi un like, un subscribe. Dați voi pe canal. Oricum, noi postăm, dar... Da, am făcut canalul meu și nu prea are mare lucru. Nu e nimeni pe centru. Pus aici amărire, dar văd că nu prea vine nimic. Da, m-am destat bun. Gura asta. Trebuia să arunc o grenadă cei direct, dar... Bă, suntem în avansat și trebuie să adică... Hai să ne ducem la atac, văd că am ajuns în bază, fraților. Am mai răzut și eu gând, dar voi stați calmi, voi ocupați-vă de like-uri, voi cu filmările. Mă știu pe ce se numește arme, sincer, dar... La spasul. Candy spasul. Ai! Da, cu KSG-ul, sincer, sunt două arme care, efectiv, dacă ești mai foarte aproape de el, este imposibil să te bați cu ăla care are arma aia. KSG-ul și spasul. Bă, frate, e imposibil să trăiești dacă te-am pușcat unul. Deci nu sunt atât de găuri, gata. Și vectorul e bun, nu zice nimeni, nu? Dar nu cu lupta contra doi. Vectorul se bate la asta. Mă duc în picioare. Gata, vedeți? Și arma asta e bună, nu știe nimeni, dar parcă
Asta și mai bun, sincer. Semnul de, nu știu, între, aproape și departe, știți? Că nu e nici de piese, eu nici nu merg acum să le iau pe care vreau să nimeni. M-am omorât cu ăla, era să mor, sau chiar am murit, dar nu am mai luat. 35, băi, la limită jocul ăsta, vă spun, ăsta chiar a fost la limită jocul ăsta. Bun, prima noastră victorie pe Team Deathmatch, acum intrăm pe Free for All, sperăm să câștigăm, dacă nu, oricum le jucăm toate, v-am spus, le jucăm pe toate. Nu mai dăm la runde din asta, mai de sens, că cât am cumpărat 5 rutele de 3 lei și mi-a picat căcat. Efectiv, cel mai mult lucru de acolo, deci nu vă spun să nu băgați banii în jocul ăsta decât la John Wick, să o luați acolo, fiți aici. Uite-te, John. Bă, noi am dat de 2 ori aici, asta e faza. Și ne-a picat căcatul ăsta. Și căcatul ăsta, care sunt cupoane de arme, care îți dă gen să iei arma 100%, doar că trebuie să mai dai banii pe ea ca să o iei. Dacă nu poți să o iei deloc. Știi ce zic? Adică, na. Și mai bine fi haina sau mănușile sau pușca, cea mai bună Tomigano. 7 zile premium, bă frate, treaba următoarea. Mi-am luat și eu 2 zile premium. Și, cum să spun eu, mie trebuia dat niște arme, doar că după alea 2 zile s-au dus arme, s-au dus toate reward-urile care le-am luat cu premiumul. Adică nu merită să nu are sens. Deci dacă e să fii primit, să ții până te plictisești de jocul ăsta. Adică, na bine, acum lăsăm vorba, intră la un free for all. Aici e vorba, dacă n-ai intrat cu echipe acum ai pe singur, adică e ceva de genul ca acest event care l-au băgat acum, doar că pe arma ta nu-ți dau ei arme. Adică dacă ești noob și vii cu pistolul de level 1, mori ca prostul. Dacă tot, de exemplu, nu. Afganistan. Da, ne punem acolo ce putem face. Ce mai bine e, sincer, să stai... Nu dacă mi-e rog de gata. I-am luat acaul, zebră. Aruncăm o monedă așa pentru voi, dragii mei, că mai băgăm banii în jocul ăsta, măi. Adică, băga și unul la ce vedem. Hai să vedem care stăm aici pe mașină. Aruncăm cu o monedă. Porcăria la moneda asta este că nu prea bagă. Bagă repede, dar bagă puțin. Adică e bine, ție un din ăla, știi ce zic? Adică acum m-am dus că stau de vorbă cu voi. Hai că nu mai acum mai vorbesc. Mai dau plire la atac. What the fuck? Deci, acum, vorbim despre arme de la distanță. Ai cea mai bună armă de la distanță, frate. Ăla poți să-i n-ai baștii de unde poți acea armă. Chiar nu știu, vă spun toată sinceritatea. Nu știu de unde poți să iei arma aia. Da, îmi dau seama că ar fi o rămână de bani. Sincer. Da, nu-i rău nici bine. Adică mă bag acum pe snipe, dar se putea măcar să nu mor și eu, știți ce zic? Adică nici chiar halul ăla, dar... Da, știți, nu prea se pun morțile, de ce e bine așa. Bine, pe locul 2, bine, pe locul 2, hai mă cu locul 1 de video, hai mă, bine mă, pe locul 1 momentan, sper să nu decădem asta de faza. Să ne băgăm în gangul ăsta. Stăm aici, așteptăm mușterii. Bine. Dau o încărcătură mai bine. Bă, nu prea vine nimeni. Stai. Sau. Forță. Deci, ca să mai vă spun încă o dată, puneți voi în secțiunea de comentarii ce jocuri vreți să jucăm. Sunt dispuși
și Roblox mă apliceze la un dos, chiar am terminat și jocul. Deci, dacă vreți, va fi aproape perfect în meci, adică îmi răzvezi. Bă, dă-te încolo. Pe, oricum, locul 1, v-am zis, kill-urile nu prea contează, contează, gen, kill-urile care le primești tu, nu prea contează, de fapt contează pentru ăla care te omoară, dar pentru tine e bine e să te omori o dată cu ea, adică sunt așa ceva aici, afară, să zic așa. Te le poți mai pe aici, dar asta nu vine și de tălpar, șubă. Bă, nu... Acum stau puțin, nu mai stau așa de mult de vorbă cu voi, că am o treabă cu asta. Da. Bă, m-aș duce să iau arma, dar să mai stau puțin pe sniper, ce să spun. Da, mă bag pe sniper, sule. Mă, te dracu aici. Mai vine unul. Mai vine, mă. Eu zic că e ok, mă, așa, dar părea nu prea faci nimic. Nu pe asta. Da, mă, mai mult. Ai. Da, arma asta e foarte bună. Eu zic că la cât am omorât acum merită. Ca misie, cu pistolul, dar... Da, e prea excel. Deci arma asta, acum le băgăm le-am pus în încătăro. Dar... nu face mai... Băi, acum observ că este pe locul 2. Trebuie neapărat să... Nu, nu... Mă, oricum, ați văzut, suntem de locul 1, dar nu suntem noi, sare locul 3. Bă, frate, ne batem în joc. Bă, deci jur că la un video când mă vorbesc deloc. Trebuie să... Mai e unul sau nu. Dar trebuie neapărat să facem acum. La locul 3. Păi, cam supărat deoarece, nu spun, am pierdut în primul rând la un kill de locul 2. Și al doilea chestie este că sunt supărat din nou pentru că, cum să spun eu, am fost pe locul 1, adică am rezistat destul de mult, dar a venit ăla cu mitraliera lui, adică se putea rezista, sincer. Dar, mă rog, avem zicem 2 câștiguri până acum, sau că zicem 1,5, cum vreți voi să-i spuneți. Este pe locul 2, Baosan ăsta, care m-a vorbit până la finalul. Vom niște reward-uri pe aici. Familie, ăsta, premium-ul. Dacă țineți voi, n-aveți voi ce să faceți cu banii, cheltuiți aici, adică, dar restul, care ce-mi preț faceți, vă faceți un cont bun. Vă recomand să nu vă băgați așa ceva, să ne schimbăm și noi pe aici zona. Adică, tot ce câștigi cu premium, când ești pe premium, indiferent dacă le luau cu premium sau nu, adică, zicem, tu ești pus pe premium. Dar dacă tu ce ții un reward și primești, cum ai primi chestia asta și fără premium, tot așa se duce. Deci se duce, când ai terminat cu premium se duce și dacă nu ții două premium, nu mai primești. Adică e cam nasol pe jocul ăsta premium. Jucăm un control point, cei care nu știți, trebuie să niște cercuri, 3 cercuri de fiecare echipă, trebuie să te duci acolo, să iei. What the fuck? Jur că n-am jucat în viața mea pool party cu... Da, nu știu, chiar nu știu cum va fi jocul ăsta. E prea mic spațiu pentru cont. Frate, da, control point pe pool party. Și Dumnezeu. Da, nu știu ce să spun, sincer. Uite ce încerc. Nu până cade la barosanul ăsta. Bă, să mă duc în cer, ce naiba actul ăsta să-mi dau viață. Da. Mă, în jocuri pe YouTube, eu zic că totuși trebuie să bagi bani în joc, pentru că nu se uită nimeni efectiv dacă nu bagi.
ar fi efectiv de te uita la, sincer, eu nu m-aș uita la cineva care nu-mi pagă bani în jocul. Până la orice, bă. Nu pun aici pe privată. Da, am crezut că ăla era în cădere, gen. Nu, mam. Nu, what the fuck? Ce urmare ăsta, mă? Da, mai sunt o variantă, dacă vrei să câștigi aproape toate meciurile. Bă, frate, să ții în continuu imunitate, adică, da, e că ne cam pierdem cu jocul ăsta. Adică, gen, îți iei imunitate în continuu. Asta însemnând să, efectiv, să, în continuu să spui, știi, în continuu, frate, nu faci nimic. Decât să spui viață, iar dacă cineva ar trage în tine, nu, efectiv nu se întâmplă. Înțeleg. Ar trebui să înțeleg, pentru că vorbesc cu așa mai prost de duce, dar, cum să spun eu, ar trebui să înțelegi. Deci, îți pui viață în continuu, în loc să ții ara în mână, nu ții chestia de viață decât arma în mână. Uite că ăsta e colaborativ. Stăm aici pe pivot, dacă vine cineva să ne ia cercul, cum chiar spune. Mă rog, că dau un small mă bag aici. Trebuia să iau spasul, dar nu știu care aici. Am tâmpit. Bă, ăsta e bun, dar pe distanțe mijlocii. Spasul, dacă vreau să stau să apăr ceva, spasul e perfect. E perfect. E că e perfect. Bun, bun. Nu iau spasul, nu vreau să iau spasul încă. Aceeași armă, probabil mai bună, nu știu. Vedeți spasul, de aici trage o glonț. Ca la shotgun, dacă știți, dar, nu spun eu, mai avansat, adică nu cum l-am eu, sincer. Da, nu, mă duc. Cât este? 187. Bă, acum realizez că noi sunt mai bine pe ăsta. What the fuck? Da, voi fi eu singurul bot din echipă, dar observ că e bine. Vezi, așa e ok, e decent, adică e puțin riscant, deoarece ar putea la final să tragă mai bine ei, dar în același timp e 50-50. Acum depinde cum își echipa. Ar fi mai bună sau mai slabă. I-am luat pistolul în armalul ăsta, că nu avem ce să facem cu pistolul. Să luăm cercul. O luăm în toaletă aici, așa să mai... Aici e destul de riscant, că dacă vine cineva, dacă doar te vede, nu care scurt. Bine, sincer a fost bine. Mă duc acum în stânga puțin să văd care e faza. Stai să iau cercul. Eu nu mă duc, știți? Dar treaba este că eu nu stau la cercuri, ceea ce ar trebui să fac în joc. Da, aici cred că pierd, da, pierd. Cu spasul nu te bate nimeni. Deci, ceea ce recomand eu, pe distanțe lungi, trebuie să ții ceva cu lunetă, clar. Treaba este următoarea. Dacă ești aproape, ori să ții un spas de oricare regulă, indiferent dacă ești, uitați cum e, am luat eu acum aici, deci m-am pe omorât, sau nu știu, nici nu știu. Deci doar unul s-a gândit și le-am luat. Mai luăm aici un spas mai bun, mă rog, Victor, foarte mișto. Deci vedeți, al treilea meci l-am câștigat. Control point-ul. Acum avem bombul, defuse, acum îi zice pe jocul ăsta. Mai avem după aia eventul și atâta, fraților. Deci dacă mai sunteți aici,
Acum suntem la al 4-lea game mode. Nu, pe kill, ia uite. Păi, de obicei eu fac vreo, nu știu, 9, 11 kill-uri maxim. Cum să faci, mă, 20 de kill-uri? Nu știu, nu e safe. Acum depinde foarte mult de armă. Deci poți să fii și mai bot. Dacă nu spațiu din dotare, ești cel mai bun. Așa, ești cel mai bun. Dacă ai 1030 și MP5 de mie aici la update-uri, nu ai nici pe nici pe. Eu mă joc de mai mult timp și de vreo 10 zile și pe contul ăsta și după aproximativ vreo 5 zile îți dă din ăștia cu pro player foarte buni și dacă n-ai, te forțează să bagi cum ar veni. Suntem pe defuse, s-au trecut vreo 15 secunde de la beta search. Aici vreo 25 de secunde. Observ, știu. Bă, dacă trecești de 31 nebunesc. What? Ce se întâmplă? 41 de secunde. Bine, eu cred că are o problemă, dar vreau să mai stau doar de dragul să văd cât mai ține. Până unde ține? Bă, dacă trece 2 minute e insane, trebuie să intru din nou pe joc. Nu, e ceva clar. Am stat 1 minut, frate. Afganistan, ok. Aici de obicei Afganistan, Italy sau favela. De obicei la random apare mereu. Deci mereu e favela, sincer, dar e chiar bine că a picat Afganistan. Băgăm AK-ul, bineînțeles. 10 secunde începe. Ne uităm noi pe aici pe unde trebuie să punem. Ce mai rămâne? Da, nu știu, mă duc cu un post, majoritatea, știți? Aici e de mers în grupă, nu e de cum se pun singur. Ăștia se bagă după mașină. E ceva pe aici, nu știu, bomba, frate, din partea cealaltă. Ce tot faceți aici? Uite-l, uite-l ăla, uite-l ăla. Am cat o bombă. Care-i? Fire, nici nu știu, dar nu trebuie, vă spun eu. What? E până acum 1-0 pentru ei. Dar ar trebui să nu greu la bombă. Îmi pare rău de ăla, sincer, dar nu mă duc singur, nu mă risc. Chiar nu pot să așa de bună țecă. Bă, frate, dar ce armă are ăsta, mă? E șoama, ca dă-l-n măsa de rus. Ești tu la fața, bă. Se vede că e mătura de joc, adică postul ăsta să bagi în văd 30 de bănuți care nu ai câștigă să de greu. Masca aia, că o să joc 50 de zile ca să-i bocă. Iar. Mai e cu unul de la noi, cred că ăla care face singur. Nu te du, șobolane, nu te du! Acum mă duc direct la bombă, îi dă în codă. Mă duc direct la bombă, nu mai stau. Mă sui aici pe o chestie asta. Nu se arunc și o grenadă să rezolv problema, dacă trebuie să aruncă multe grenade.
Ați văzut ceva? Nu. Da, mă, pe ăsta, bă, dă-te încolo și tu. PSG-ul, păi bine, da, nu mai. Cu asta am pierdut. Bine că se duce ăsta contra el, iar PSG-ul cu pistolul. What? Ce pistol asta? O să pierd 15 level-ul. Bă, nu e așa de mult 15 level-ul, zic sincer. Mai sunt 2 în viață. Da. Ia. Are casca bună asta, faza la el. Probabil și-a întărit și armura. Ce facem? Ne-a aruncat în aer bomba, pe bineînțeles. Da, să fac. De față suntem bătuți de soartă la puternic. Acum vă dați seama că trebuie să mai pierdem, că după aia spuneți voi că am filmat de 1000 de ori și că nu-i corect. Deci, același mod e și mai bine că s-a întâmplat așa. M-am dus ca boul. Ați-vă minți. Pe locul 3, 4, pe locul 5 suntem noi. Doamne, ferește, mă. Bă, măcar mai vorba aia. Mă simt mai bine că vă vreau. Deci, mai bine că știi la 3, da. Băi, trebuie să-i arăt ăsta că am eu o bombă, adică, scuzați-mă, fraților, dar eu am bomba aici, unde fugiți? Da, oamenii sunt cam independenți în țara asta, nu? Mă duc repede. Nu mă lăsați, mă, în urmă. Nu. Deci, nu. Cred că o să facem alt video cu acel joc. Deci nu. Deci eu când joc, prefer să joc cu niște prieteni care măcar știm care-i faza cu noi. Naiba, dar pe bune, ăștia se simțiți, se duc singuri, așa, apoi apucă dragi, se pun pe mașină. Să mergem să plantăm bomba, că ăsta-i scopul meciului, fraților. Da? Da. Mai avem acum ultimul meci. Pe John Wick, fraților. Asta e nou element. Deci trebuie să toți jucătorii au arme care, de fapt, nu le au. Arme dintre cele mai bune. Ultimul e cuțitul, care e foarte bun, adică mai bun decât trecem un spas. Deci dacă te duci pe ăla în fața lui și trecut, adică ai trecut de mitralioara lui sau ce armă are în mână, decât o lovitură imortală. Putem să ajungem la un minut. Așa am. Deci ce-i doar itemul. Deci cum ar veni, să zic așa, e, v-am zis, tot free for all, doar că cu arme noi și bune. Nici tot nu a avut bine. What the? Bine, mă, bine că apare pe episod. Insane, niciodată. Stăm aici la pundă.
avea scutul. Nu mai știu că... Go, go, go! Arma asta, dacă știți, shotgun-ul ăsta e ieftin cu dolarul, doar că zic că desenul pe parte cu explodere e 12.000 de prostii de ala. Nu mai se bătă.
Pentru voi am câștigat și noi aproape tot. Să dați și voi like, subscribe. Cam aici se termină videoclipul nostru. De data viitoare, fraților, salut!